afară și acasă. Generația de suflet, asta e echipa noastră. Ați unit oameni la greu, ați pus zâmbete pe față, ați vărsat și lacrimi multe, dar toate cu o speranță. Ați plantat atâtea vise pentru țara asta frumoasă. Pentru noi e doar mândrie, e mândria românească. Am pus multă pasiune pentru fiecare joc, a fost multă presiune, nu a fost ușor deloc. Am dat totul pentru fotbal, pentru oameni, pentru fani și un bilet frumos de adio ce-a rămas în vestiar. România